Am ajuns astăzi aici cu toții pentru a celebra un om, un nume, o valoare a sportului românesc, pe doamna Narcisa Lecușanu. Societatea noastră are nevoie de modele, tinerii au nevoie de repere, de oameni care au reușit în viață și în carieră. Mă bucur mult că doamna Narcisa Lecușanu a dorit să-și lanseze cartea la Facultatea de Educație Fizică și Sport din Constanța. Se spune că atunci când vrei să angajezi oameni, cauți 3 calități: integritate, inteligență, energie sau entuziasm. Cred că același lucru este valabil și când ne căutăm parteneri sau prieteni. Sunt bucuros că am găsit aceste lucruri la doamna Narcisa Lecușanu. Este un eveniment care ne onorează. Vă mulțumim că demarați acest proiect la Constanța și sper să rămâneți cu o părere bună și vă asigur că întotdeauna Constanța Universitară va fi o gazdă bună. Sport de performanță nu vor face niciodată cei cu paharul plin. Sport de performanță vor face cei care sunt obișnuiți de părinți, așa cum a fost și Narcisa în cartea ei, dacă ați citit-o, să muncească pentru singurul cadou pe care poți să ți-l faci în viață, indiferent de epoca, perioada, țara sau acolo unde ești. Într-un interviu, celebrul regizor de film Martin Scorsese a fost întrebat cât de mult iubiți filmul și a spus: iubesc atât de mult filmul cât aș ucide ca să fac unul. Există o frază în cartea Narcisei Lecușanu care spune așa: iubeam atât de mult mingea de handbal cu toată ființa mea. Și cred că asta este unul dintre lucrurile definitorii pentru un sportiv de performanță. Faptul că sportul, alegerea sportivă, angajează toată ființa. Eu vreau să leg activitatea Narcisei de anul 1976, când s-a născut, și s-a născut într-un an foarte important din punct de vedere sportiv, pentru că în 1976 au avut loc Jocurile Olimpice la Montreal, unde România a obținut niște rezultate deosebite și, dacă vreți, de la nota 10 a Nadei Comănici până la medalia de argint a echipei masculine de handbal. Și cu onoare vă spun că am avut privilegiul să fac și o parte din această delegație a României la aceste jocuri. Narcisa este o persoană împlinită, o sportivă deosebită, poziție extraordinară în Federația Internațională. Și mi-a spus un lucru care m-a frapat: și o familie frumoasă. Narcisa, pentru toate acestea, hai din partea mea tot respectul și stima pentru ceea ce ai realizat. Aș vrea să vorbesc puțin despre această carte a Narcisei, care este tot ceea ce înseamnă și ceea ce trăim fiecare dintre noi într-un fel sau altul, dar numai că ea a avut curajul să ne arate toate trăirile, emoțiile, piedicile pe care le-a depășit și a mers mai departe. Pentru mine și pentru noi toți este un model de cum poți să reușești în viață ca om, prin educație sportivă, prin a te pregăti, a munci și nu a considera nimic un sacrificiu pentru a putea să ajungi acolo în vârf. Sigur,
Aici, lângă mine, este Elena Frâncu. Ea știe ce înseamnă handbalul, ea știe ce înseamnă performanța și performanța nu este ușoară, din punctul meu de vedere, în nici domeniu. Nici la dumneavoastră acolo cu responsabilități și cu funcții nu este ușor. Știu ce înseamnă, am fost și eu secretar de stat, nu dorm noaptea, caut soluții, vrei să te pui în slujbă, vrei să faci lucruri minunate, nu întotdeauna îți reușesc, ceea ce povestești și în carte. Așa sunt eu, cred că e o carte frumoasă și asta mi-a arătat-o momentele și recenziile care deja le-am primit în scurtul timp de când ea a ieșit pe piață și mă bucur tare, tare mult. De-aia am luat decizia de a face această caravană pentru că îmi doresc foarte mult ca lumea să o poată citi și poate la final să fie inspirată sau, mă rog, nu știu dacă model, pentru că, așa cum ziceați, nu există o rețetă de viață. Fiecare are experiența lui și fiecare găsește soluția ideală în momentul în care întâmpină o problemă. Felicitări pentru lansarea acestei cărți, sunt convins că este foarte interesantă. A fost foarte multă emoție aici. Da, în primul rând mulțumesc mult, mă bucur tare mult că am putut fi prezentă astăzi aici, cumva ne-a ajutat și vremea pentru că din păcate pandemia asta nu ne lasă să fim în spații închise. Da, a fost emoționant, așa cum ați auzit, au fost oameni care au vorbit frumos și e clar, întotdeauna emoțiile sunt scoase cu cuvinte frumoase. Îmi amintesc când jucai, aici la Constanța ai avut multă adversitate din partea fetelor de la Constanța. Ne bucurăm că ai ales să începi acest turneu de promovare la Constanța. Ce înseamnă pentru Narcisa Lăcușanu Constanța? Da, i-a anunțat foarte bine Paul că echipa din Constanța a fost un mare adversar pentru echipele la care eu am jucat și mă gândesc acum repede la Clubul Sportiv Școlar Bacău, mai târziu Știința Bacău. Au fost lupte titanice atât la turneul final cât și în campionatul național de la acea vreme. Sigur, n-am fost inițiatoarea, am fost cea care a urmat o idee. Doamna director a Direcției Județene pentru Tineret și Sport, doamna Marie Solomon, mi-a lansat invitația, iar eu n-am stat pe gânduri și am spus da cu prima ocazie când crezi că e oportun, vin cu mare drag. Constanța e la sufletul meu și eu cred că județul Constanța respiră sport, nu numai handbal. Ai spus când ai luat cuvântul un lucru foarte interesant, faptul că ai un vis. Da, cred că toți avem visuri frumoase, visuri mărețe, pentru care muncim, luptăm și la un moment dat, dacă le obținem, este foarte frumos. Dacă nu, eu cred că drumul vieții e în continuare frumos și cu ajutorul lui Dumnezeu putem face lucruri minunate acolo unde suntem.